Bună ziua și bine v-am găsit la Bebelu Sfaturi pentru mămici. O avem alături de noi pe doamna Mari-Jean Gardescu, medic al clinicii Mednew Life, specialist în tehnici de fertilizare in vitro, cu care vom discuta anumite aspecte legate de infertilitate și tehnicile fertilizării in vitro. În ce constă tratamentul efectiv al fertilizării in vitro? Procedura. Tratamentul presupune câțiva pași. Tratamentul este combinat cu o supraveghere a eficienței lui. Începe prin administrarea unor protocoale standard de stimulare ovariană. Stimularea este necesară pentru a obține mai multe ovocite, celulele care provin de la mamă și care vor fi puse în contact cu celulele spermatice de la tată pentru obținerea embrionului, a bebelușului. În procedurile de fertilizare asistată fiind niște proceduri complexe și destul de costisitoare și cu anumite riscuri, nu trebuie să uităm de ele, este necesar să obțină mai multe ovocite, nu unul singur. Aceasta au fost tehnicile inițiale. Deci se obțin mai multe după stimularea ovariană, care decurge în câteva zile. La un moment dat se consideră suficient, se administrează un nou medicament, să spunem așa, care induce maturizarea ovocitelor respective și le face apte pentru fertilizare și se administrează. Momentul este ales în funcție de probe biologice recoltate din sânge și evaluarea ecografică a ovarelor și a uterului, în speța endometrului. La 48 de ore de la administrarea 36-48 de ore de la administrarea respectivului medicament se face puncția ovariană. Puncția ovariană constă în introducerea unui act de puncție prin vagin, sub ghidaj ecografic, se abordează ovarul, se aspiră respectivele ovocite. Manevra nu este dureroasă deoarece se realizează sub anestezie generală, pacienta nu simte absolut nimic și după recoltarea lor se evaluează microscopic și se pun în contact. Acum fertilizarea poate fi ori simplu prin punerea în contact cu spermatozoizii, ori în situații speciale în care există modificări importante ale calității spermei partenerului și aceștia sunt obținuți prin puncție testiculară, adică se înțeapă testiculul și se aspiră spermatozoizii respectivi. Aceștia sunt introduși prin tehnici de microscopie direct în ovocit, ca să dea un grad avansat de siguranță. După un anumit timp se evaluează tot așa microscopic deci urmează transferul de embrioni. Se introduc cu canulă în cavitatea uterină, este o procedură simplă și nedureroasă, iar la un anumit timp, adică 12-14 zile, se poate da un prim verdict dacă sarcina... Să înțeleg că femeia va afla că dacă a rămas însărcinată după 12-14 zile. Da. Un interval destul de lung. Bine, după atâta așteptare... După atâta așteptare nici mai pare mult. Sigur că da, sigur că da. Și această depistare se face printr-o metodă de laborator, de recoltare a sângelui și dozarea beta-HCG-ului, care apare și în testele obișnuite de la... Ale sarcinii. Ale sarcinii, exact. Aici este un test de sarcină mai avansat, cantitativ. Cel obișnuit pe care îl achiziționăm de la farmacie este unul calitativ. Calitativ, am înțeles. Ce riscuri presupune procedura Sigur că nimic nu este fără risc în asta, dar adevăratele victorii se obțin după riscuri asumate, nu așa? Însă și stimularea ovariană are riscurile de sindrom de hiperstimulare ovariană, dar protocoalele moderne conțin niște combinații de medicamente hormonale care reduc mult acest risc.
Nu o să intru în detaliu, dar în general aceste persoane, aceste paciente sunt atent supravegheate. Nu le faci injecție și le trimiți acasă la sute de kilometri, nu. Se țin sub observație, observație necesară atât pentru a evalua cum se dezvoltă, cum răspund la tratament, cât și pentru depistarea precoce a respectivelor reacții adverse, care se tratează conservator, deci sarcina poate surveni și continua. Da. Există riscul de a da naștere unui bebeluș cu malformații? Pot să vă mai spun câteva din riscuri, că am zis numai din prima etapă. Mai există riscuri și la puncția ovariană. Există risc de sângerare, dar tot așa supravegherea și urmărirea atentă a pacientului este cheia succesului. Riscuri infecțioase sunt practic nule și, în general, profilaxia antibiotică ne scapă de toate bătăile de cap. Apropo de malformații, malformațiile nu au o incidență mai mare decât în sarcinile obținute spontan. Nu. Riscul unei sarcini multiple, adică după implantarea... Clar, incidența este mult mai mare a sarcinilor multiple, deoarece în mod normal se introduc, dacă dă bunul Dumnezeu și se obțin 3-4 embrioni, se introduc de 3 embrioni. Acum nu chiar toți, contează și decizia pacientei, pentru că poate nu dorește, cu orice risc, nu dorește decât unul. Dar, în general, cuplurile cooperează și se introduc 2, 3, embrioni, 4. Pentru mai multă siguranță, sigur că da, și evident că și șansele de a obține o sarcină multiplă este mai mare. Acum, într-adevăr, putem considera că este o sarcină cu risc crescut pentru că apar riscurile asociate unei sarcini multiple. Prematuritate și tot ce înseamnă un copil născut înainte de vreme. Bine, nu ne mai speriem foarte tare. Toate maternitățile au evoluat, au posibilități avansate la neonatologie de a susține un nou-născut prematur și de a-l trece de această perioadă critică și de a obține un copil sănătos. Înțeles. Care sunt șansele de reușită ale procedurii? M-am spus că variază. Literatura de specialitate dă 20-30%. Prin tehnicile avansate, cum am spus, cu introducerea celulei masculine direct în ovocit prin micropuncție, prin funcție microscopică, șansele cresc la 38% și e adevărat, statistica se stabilește pe un interval lung, dar din ce am văzut, din ce am constatat în practica din clinica unde lucrez, sunt perioade în care și 50% sunt șanse de reușită. Am înțeles. În cazul în care procedura ar eșua, după cât timp ar trebui să repete procedura pacienții? Este important, sunt mulți factori care intervin. O pacientă care are o anumită vârstă mai înaintată nu are răgaz să aștepte foarte mult, adică 2, 3, 4 luni, 5 luni sunt suficiente pentru a-și relua funcția ovariană normală și nu numai ovariană, ci și a celorlalte structuri care coordonează funcția ovarului și poate relua aspectul pecuniar. Cam la care trebuie în jur de 3.000 de euro. Sunt foarte costisitoare medicamentele care se administrează. Foarte costisitoare și este o problemă că această patologie este asumată doar de pacient. În exclusivitate de pacient, da. Să sperăm că lucrurile se vor mai aranja, sperăm, în viitor.